În căutarea dietei perfecte, multe persoane uită că dețin deja un instrument valoros pentru a-și echilibra alimentația proprie. Semnalele de foame-sațietate sunt GPS-ul natural al organismului când vine vorba de cantitatea de mâncare necesară. Din păcate, adesea le neglijăm și ajungem să mâncăm mult mai mult decât avem nevoie. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest video mi-am propus să-ți spun cum să mănânci exact cât ai nevoie și să nu te îngrași. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. În timp, ne construim obiceiuri alimentare care nu au nimic de a face cu foamea, ci sunt rezultatul unor contexte sociale sau unor pofte de moment. Luăm un covric pentru că și colegii fac asta, roi în ceva de plictiseală, deși suntem sătui, mâncăm popcorn la film. Atâtea alimente apetisante în jur ne derutează și uităm să fim atenți la senzația de sațietate. Sațietatea este indusă prin mai multe mecanisme, printre care distensia gastrică, adică creșterea în volum a stomacului, la care se adaugă hormonul colecistochilină. De asemenea, eliberarea grelinei, hormon asociat cu foamea, este suprimată după ce mănânci. Zone specifice din creier sunt implicate în integrarea semnalului de sațietate, însă această modificare nu are loc instant, motiv pentru care este important să mâncăm încet. Hai să vedem care este impactul unor alimente și băuturi asupra sațietății. Cercetătorii australieni au realizat un index de sațietate pentru 38 de alimente împărțite în 6 categorii: fructe, produse de panificație, gustări, alimente bogate în carbohidrați, alimente bogate în proteine, cereale pentru mic dejun, iar cel mai sățios s-a dovedit a fi cartoful fiert, de 7 ori mai mult decât un croissant. Energia din proteine se pare că are un efect mai puternic asupra sațietății decât ceilalți macronutrienți. De aceea, dacă vrei să te simți sătul după ce mănânci, este recomandat să incluzi proteine de bună calitate la fiecare masă. Și grăsimile invocă un răspuns de sațietate, dar de obicei în alimente sunt asociate cu o densitate energetică ridicată, astfel încât pot duce ușor la un aport caloric crescut. În timp ce lichidele sunt înghițite repede și petrec mai puțin timp în cavitatea bucală, mâncărurile solide și cele cu textură viscoasă oferă o sațietate ridicată datorită procesului de masticație, susțin unele studii. Deși s-a sugerat că alimentele cu indice glicemic scăzut sunt mai satisfăcătoare decât alimentele cu indice glicemic ridicat, dovezile actuale arată că atunci când alți factori sunt controlați, cum ar fi conținute fibre, indicele glicemic nu are un efect semnificativ asupra sațietății. Oferirea unei varietăți de alimente pare să scadă sațietatea și să mărească aportul de energie în timpul mesei. Avem tendința să mâncăm mai mult când avem mai multe feluri de alimente la dispoziție. S-a discutat mult despre efectul îndulcitorilor asupra sațietății. Este dificil de ajuns la o concluzie din cauza numeroaselor tipuri de îndulcitori și a alimentelor și băuturilor care îi conțin. În general, dovezile sugerează că îndulcitorii nu cresc sau scad sațietatea, însă faptul că mâncăm sau bem ceva despre care credem că are mai puține calorii ne poate face să consumăm o cantitate mai mare din produsul respectiv. Se pare că alcoolul stimulează apetitul pe termen scurt și poate duce la un supraconsum pasiv de calorii. Când vorbim despre sațietate, nu putem exclude plăcerea de a mânca. Stimularea senzorială dată de alimentele pe care le considerăm delicioase joacă un rol important în sațietate. Combinația dintre gust și aromă poate induce o sațietate mai ridicată decât fiecare dintre cele două separat. Majoritatea oamenilor mănâncă mai mult atunci când li se oferă porții mai mari, iar sațietatea nu pare să crească după acest aport ridicat de energie. În comparație, copiii mai mici de 4 ani nu mănâncă mai mult atunci când primesc porții mai mari, ceea ce poate fi rezultatul unei sensibilități ridicate la semnalele interne de sațietate. Când simți că ți-e foame, deși numai ce ai mâncat, vezi dacă nu cumva e vorba de o poftă adusă de o emoție, cum ar fi neliniște, tristețe, stres, plictiseală. Foamea emoțională se declanșează brusc și vizează de obicei doar anumite alimente, cum ar fi ciocolată, chipsuri, înghețată. Foamea fizică se instalează treptat și ai senzația că ai mânca orice, fără discriminare. Un jurnal alimentar te poate ajuta să vezi foarte clar care sunt obiceiurile tale când vine vorba de mâncare. Câte mese iei pe zi, la ce ore, cum te simți înainte și după, ce gustări preferi. S-ar putea să-ți dai seama că mănânci din cauza stresului dinainte de o ședință sau de un examen important. De asemenea, scara de sațietate te poate ajuta să-ți gestionezi mai bine alimentația.
Când te gândești că parcă ai mâncat ceva, oprește-te și evaluează foamea pe o scară de la 1 la 10, unde 1 înseamnă că ești lihnit, 10 înseamnă că ești atât de plin încât ți-e rău, iar 5-6 că te simți confortabil și nu ești nici prea înfometat, nici prea plin. Foamea este o senzație naturală care te poate ajuta să-ți reglezi comportamentul alimentar. Obișnuiește-te să lași să apară o senzație ușoară de foame înainte să mănânci și nu te așeza la masă dacă încă te simți sătul. Mănâncă atunci când te afli la nivelul 3 sau 4. Nu aștepta până când foamea ajunge la nivelul 1 sau 2, deoarece foarte probabil vei face alegeri alimentare nu tocmai nutritive și vei mânca în exces, trecând peste punctul de sațietate. În plus, în acest stadiu nu e o idee bună să mergi la cumpărături. Pe parcursul mesei poți să verifici nivelul de sațietate folosind această scală. Oprește-te când ajungi la nivelul 5 sau 6. La început s-ar putea să-ți fie mai dificil să-ți evaluezi foamea, însă dacă exersezi, în timp vei face mai ușor diferența și te vei putea opri la timp. Învață cum se simte pentru tine satisfăcut sau confortabil de sătul. Desigur, poți face acest exercițiu dacă mănânci încet și conștient. Altfel, dacă ești pe pilot automat și eventual te uiți la film sau lucrezi în timpul mesei, probabil nici nu-ți vei da seama când ai terminat de mâncat. Nu trebuie să termini tot ce ai în farfurie dacă deja te-ai săturat. În cazul în care te deranjează să lași mâncare în farfurie, poți să alegi porții mai mici, să împarți un fel de mâncare cu altcineva sau să păstrezi pentru mai târziu sau eventual să iei la pachet. Unele persoane preferă să mănânce 3-4 mese mai mici pe zi, în timp ce altele se simt mai bine doar cu cele 3 mese principale. Indiferent de structura de mese care funcționează pentru tine, încearcă să mănânci pe cât posibil cam în aceleași intervale orare zilnic. Mesele regulate te pot ajuta să devii mai ușor conștient de senzațiile de foame și sațietate. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dacă ai nevoie de ajutor, eu te aștept la Centrul Superfit din București. Până atunci, nu uita să te abonezi la canalul Superfit.